Pentru a conecta un LED la un Arduino și pentru a-l controla, sunt două metode. Putem folosi o rezistență internă din Arduino sau putem folosi o rezistență fizică pusă în serie cu acest LED. Întâi vă voi arăta cum să conectați LED-ul la Arduino folosind această schemă. Bun, acum că LED-ul este conectat, vom trece la partea de software să vedeți cum trebuie codat în așa fel încât Arduino-ul să dea o rezistență internă LED-ului. Acum că suntem aici, puteți vedea că am conectat pinul 9 ca și pin de output. În loop am definit pinul 9 cu valoarea 127, adică 5% din puterea maximă fiind 254. Am pus un delay de o secundă, 1000 de milisecunde, analog write tot pinul 9 pe 0, adică am stins back-ul și un delay de o secundă. Bun, acum putem conecta Arduino-ul, vă dăm codul, putem vedea că back-ul se prinde o secundă și după se stinge o secundă fără a fi nevoie de o rezistență fizică. Trebuie de ținut minte că, deși această metodă este mai simplă, este mai riscantă pentru că putem arde foarte ușor back-ul și putem să scatem durata de viață. Bun, acum am conectat LED-ul folosind această schemă, i-am pus o rezistență în serie cu LED-ul și dacă vă uitați acum la cod, puteți vedea că este puțin diferit, deoarece în setup am pus pin mod, am schimbat pinul, nu contează, putea să fie orice pin de la 2 la 13. Output l-am setat ca pin de ieșire, iar în loop am pus digital write, n-am mai pus analog pentru că are o valoare digitală, 1 sau 0, pinul 13 high, adică îi aprinde back-ul, un delay de o secundă, iar apoi din nou digital write, pinul 13 low sau 0, era aceeași chestie, stinge LED-ul și așteaptă o secundă. Dacă încărcăm acum codul, putem vedea că LED-ul nostru stă aprins pentru o secundă și se stinge cu o rezistență în serie.